Cele mai mari mine de aur. O scurtă paranteză, pentru că nu am găsit o modalitate satisfăcătoare de a automatiza citirea textului în limba română, am decis să o fac eu. Sper să nu vă deranjeze foarte tare vocea mea și cu aceasta înapoi la video. Exploatarea aurului are o contribuție majoră la economia mondială. Se estimează că peste 3000 de tone de aur sunt extrase în fiecare an, valorând peste 100 de miliarde de dolari. Procesul de exploatare presupune extragerea aurului din pământ, rafinarea lui și apoi vânzarea lui pe piață. În acest videoclip vom descoperi cele mai mari mine de aur din lume și capacitatea lor de producție. 5. Având o capacitate de producție de 848.000 de uncii, mina Grasberg este situată în Indonezia și este operațională din 1973 și este a 5-a cea mai mare mină de aur și de asemenea a 8-a cea mai mare mină de cupru din lume. Mina este exploatată printr-o colaborare între Guvernul Indoneziei, Guvernul Papua și Freeport-McMoRan, o companie americană. 4. Având o capacitate de producție de 903.000 de uncii, mina Pueblo Viejo, situată în Republica Dominicană, este a 4-a ca mărime din lume. Mina este în funcțiune din 1975 și este o sursă majoră de venit pentru Republica Dominicană. Este exploatată de un parteneriat între Barrick Gold, o companie minieră canadiană, și Guvernul Dominican. Mina Olimpiada, Rusia, este a 3-a cea mai mare mină de aur din lume. Mina este cunoscută pentru zăcămintele sale de aur de calitate superioară, fiind unele dintre cele mai bogate din lume. Mina este exploatată din 1996 de către PJSC Polius, o companie rusă de exploatare a aurului. 2. Cu o capacitate anuală de producție de 1665.000 de uncii, mina Carlin Trent, situată în Nevada, SUA, este cunoscută pentru metoda sa unică de minerit, care presupune extragerea aurului din pori microscopici de rocă. Acest proces este cunoscut sub numele de minerit de tip Carlin și a revoluționat modul în care aurul este extras din pământ. Dacă Nevada ar fi o țară independentă, ea ar ocupa locul 4 în producția mondială anuală de aur. 1. Cu o producție impresionantă de 2,1 milioane de uncii de aur pe an, mina Muruntau, situată în deșertul Kizilkum din Uzbekistan, este cea mai mare mină deschisă de aur din lume. A fost descoperită în 1958 și este în funcțiune din 1967. Are o adâncime de exploatare actuală de 600 de metri, care este planificată să fie extinsă până la 1000 de metri. Este o sursă importantă de venit pentru guvernul uzbek. Cum se numește deșertul din Uzbekistan, unde se află mina Muruntau? Scrieți răspunsul dumneavoastră în secțiunea de comentarii. Vă mulțumesc pentru vizionare. Nu uitați să vă abonați, ajută canalul să fie descoperit de mai mulți fani ai geografiei.